Aho, aho, copii și frați, mă înjurați, mă blestemați, dar în final tot mă votați. Eu sunt contracandidat. V-a furat destul ălalt. A venit și rândul meu. Vreau și eu vilă, BMW, vreau mandat. La guvernare, nu de la de arestare. Nu ies eu, este colegul. Nici ăla nu stă ca blegul. Mâna noastră are un dar de a intra în buzunar. Mai propun o ordonanță, hop, o casă de vacanță. Mai dau un proiect de lege, hop, un duplex, să înțelege. În campanie cu parada, ajut babe să treacă strada, merg prin sate în vizită, ascult lume necăjită, dar, după ce am fost ales, vă întorc curul cu succes. Prăduiesc țara ca ulii, n-am timp de voi, pielea... Mă sună de la partid. Hai vă las, trebuie să închid. Eu și alți colindători, deputați sau senatori, nu mă întoarce cu uratul, imediat, în anul altul, vă vom colinda cu toții. Nu ziua, noaptea, ca hoții. Că ne dați ori nu ne dați, vreți nu vreți, tot cotizați. Plugușor cu 4 boi. Poate ne-om trezi și noi și om salva ce-om mai putea din ce a mai rămas din ea, din acest fost mândru stat. Da, poate în alt mandat. Votați-mă, măi!